Bărbatul care nu are noroc la femei nu știe ce noroc are. Păi ce vrei, mă, nene? Eu sunt pornografică în fiecare secundă a vieții mele. Mama, asta e groaznic, să nu mai spui așa ceva. Ăsta e adevărul. Nu. Nu mai să fii sexy și alta să fii pornografic, pentru că tu nu faci diferența. E foarte greșit să nu faci diferența. Cred că nu știi ce înseamnă pornografic. Ce înseamnă pornografic? Diferit de erotic. E cu totul altceva. Pornografic înseamnă vulgar, scârbos, vagabond. Vă zic că mă întrebă cineva pe aici pe TikTok, mă, cum eram eu când eram copil? Băi, eram un copil minune, mă, un copil exemplu. Exact genul ăla de copil când te roagă măta cu tactul să fugi de acasă. Da, într-o zi chiar am auzit când stăteau de vorbă cu un vecin și a întrebat vecinul, auzi, dar nu cumva e de la casa de copii? Mă speriază-mă așa un pic. Da, am auzit-o pe mama că săriți, păi dacă era de acolo nu alegeam și unul mai bun. M-am liniștit atunci când am auzit-o. Da, băi, când mă lăsa câte o zi la bunicii mei, pentru ei era ca o lună de concediu, mă. Da, ce să mai, mă, copilul ăla perfect, mă. Genul ăla de copil când te uiți în sus și îl întrebi pe Dumnezeu ce-o fi avut în cap de la conceput. Serios, da, un copil foarte bun am fost, foarte bun. Cafeaua înlocuiește ciocolata, ciocolata înlocuiește sexul, iar sexul înlocuiește fericirea. Și uite așa sunteți triști, grași și nefutuți. Iubire, ce bine îți stă părul. Ce fin e, poți să-l ating? Da. Iubire! Băi, deci eu nu pot să înțeleg scuza asta a femeilor când trebuie să facă ceva, că mă doare capul. Și după aia se întoarce cu spatele la tine ca vaca și începe să sfărăie. Bă, dracu, durere! Bă, pe mine mă doare capul dacă nu fac! Mă plimbam cu iubitul meu în mall și a zis, uite iubito cum se uită toate la mine, sunt sexy, nu? Sunt frumușel. Idiotule, nu ai mască și suntem în mall, de-aia se uită toată lumea la tine. Livia, Da. ce înseamnă what can I do for you? Atâta nu știi. Nu. Ce pot să fac pentru tine? Du-te și spală vasele. Ce faceți, doamnelor? Ați terminat treaba? Și eu pe aici, prin o gradă, cam supărată. M-am rugat de bărbatul meu de 2 ani să mă scoată la restaurant. Nu pot, n-am timp, inginer constructor, am toată ziua treabă, firmă. Și după 2 ani m-a scos acum de Flori. Și când am ieșit la restaurant, capacitate 30%, măscuță, portarul zice să trăiți, domn director. Aoleu, aici fii tu toată ziua. Mă, femeie, taci din gură că mă cunoaște lumea. Am intrat în restaurant, un ospătar zice, domn director, masa dumneavoastră. Zic, aoleu, aici vine norocitul toată ziua și pe mine mă zice, taci din gură că mă cunoaște lumea, eu care sunt olteancă și scot 4000 de cuvinte pe minut. Vă dați seama ce m-am abținut toată seara. Și când am plecat acasă, am luat un taxi și în taxi n-am mai putut. N-am mai putut, zi, nu ți-e rușine, nesimțitule, idiotule, cretinule. La care șoferul de taxi zice, domnule director, dintre toate curvele cu care te-am dus, asta e cea mai tare în gură. S-a lăsat puțin frig. Poți să-mi încălzești și mâinile între picioarele tale? Da, la urechi nu ți-e frig? Nu. Nu? Nu. Da, ok. Stai. Deci pe vremea ta, bărbații, tot așa nesimțiți erau, măi. Ha? Adică la ce dialecte? Nu știu, așa, gen bombardier din ăștia. Cum erau bărbații pe vremea ta? Vreau și eu să știu. Proști. Proști și atunci? Proști. Nu, și acum sunt buni? Proști. Da, ăsta... Acum ați mai proști. Ăsta are 7 apartamente, zici? Nu se spune câte are. N-are nipot. Stă bine. N-are nipot. Are 2 nepoți. În clasa 5-a. Nevastă, Da? dacă te prind cu un alt bărbat, te omor. Ai înțeles? Am înțeles. Ce ai înțeles? Că nu trebuie să mă prinzi. Deci fii atent când ajung acasă, vreau rață pe varză ca la Masterchef. Dacă nu, dracii te ia. Rasa. Foarte bun a ieșit. Mulțumesc.
Cu ce v-ați vaccinat voi? Pfizer. Ați observat că dacă zici Pfizer, zice așa cum... Ce zici, mă, noi bună? Pfizer. Mă, eu, mă. Am și eu niște bani puși deoparte. Nu? E șmecherie Pfizer, hai să ne căcăm. E nou iPhone, să-mi bat pula aia. Iubire, vezi că mai întârzi puțin, pentru că m-a rugat o colegă să o conduc acasă, s-a făcut târziu și e frică să meargă singură. Stai liniștit, iubitule, nu e nicio problemă, oricum o să stau și eu cu vecinul, că mi-e frică să stau singură. Această poveste este pentru tine. Un profesor a luat o bancnotă de 100 de lei și a întrebat pe elevi cât valorează. Ei au răspuns 100 de lei. Apoi a luat bancnota și a mototolit-o și a întrebat din nou cât valorează. 100 de lei a fost răspunsul lor. Apoi a aruncat-o pe jos și a întrebat cât valorează. 100 de lei. Apoi a călcat-o în picioare și a întrebat cât valorează. 100 de lei. Așa că ține minte că în viață vei fi călcat în picioare, te va durea, dar valoarea ta va fi aceeași și ai încredere că vei reuși să te ridici. Bună ziua, cu ce vă servesc? Aș dori o cafea fără lapte și fără zahăr. Mulțumesc. O vreți neagră? Aveți și pe alte culori? Astăzi mi s-a tot urat la mulți ani copilului din tine. Am fost și mi-am făcut un test de sarcină. E ok, nu sunt însărcinată. Terminați. Eu sunt fată de la țară, nu mă culc cu burta goală. Când eram mică, era noroiul la țară până la brâu. Și mi-a zis mama, fă, tu nu scapi din noroiul ăsta decât dacă spui poalele în cap. Și le-am pus cu primarul în grădină, cu morarul pe făină, cu notarul pe hârtii și cu popa pe câmpii. Doamne, iartă-mă! Dumneavoastră știți cum face dragoste o ardeleancă, o moldoveancă și olteancă? Vă spun eu, ardeleanca, ioi, moldoveanca, înșiet că mă rupi, înșiet că mă rupi și olteanca, dă-mă că nu dai în mătă! Sunt femei care în loc să-i facă să sufere pe mai mulți bărbați, așa cum e firesc, se concentrează asupra unuia până când îl extermină. Acestea se numesc fidele. Bill Gates divorțează după 27 de ani de căsnicie și 127 miliarde de avere. Iar ție ți-e frică să o faci doar pentru că aveți împreună un credit la prima casă pe 30 de ani. Cum e asta? Bă, băiatul, deci o ajunge la masă, o parchează pe aia acolo și o lasă cu fetele. Ia cu fetele și ei toți stau în picioare, vorbesc combinații. Auziți, băi, sărăciilor, dacă ai plecat de acasă în cuplu, ai plecat de acasă, oriunde în lumea civilizată nu există. Nu există acest cretinism. Pleci de acasă cu amețit, ai luat-o pe aia, s-a făcut aia, s-a fardat, s-a nu știu ce. Raus, fă, mergem, pac, ne așezăm la masă. El stă 3 minute, se ridică cu ceilalți fătălăi, ei pleacă, vorbesc combinații. Zice, săraci, tăceți dracu din gură. Stau împreună. Dacă ai de vorbit combinații, te întâlnești dracu când iei la birou, la whatever, unde vă duceți voi, da? Nu te deplasi. Bă, tu nu te ridici. Bă, tu dacă ai ajuns undeva în cuplu, stai dracu lângă aia până mori. O suporți, nu o suporți, aia e, că de-aia, dacă nu te spărți, de ce vă divorțați? Divorțați, mă! De ce mergeți în cuplu dacă voi stați separați non-stop? Niște țărani cocliți. Bună ziua, domnul! Bună ziua! Ești căsătorit? Da. Cu cine? Cu o femeie. Normal cu o femeie, cred că nu cu un bărbat. Da. Ce, cunoști pe cineva care e căsătorit cu un bărbat? Da, cum să nu? Cine? E sora mea. Auzi, iubitule? Tu o știi pe vecina Maria de la etajul 2 la noi din bloc? Aia cu țâțere mari. Da, o știu, de ce? Fii atent ce am aflat astăzi. Mi-a spus că are 2 amanți. Mă, nenorocita, care o fi, mă, celălalt? Păi ce, tu știi pe primul? Iubire? Da, iubire.
De ce când facem dragoste câteodată mi-e cald și câteodată mi-e frig? Păi dacă facem o dată în august și o dată în februarie. Are you ready? I guess. Okay, yeah, just put your hand through, yep. A little lower, yeah. Keep going. Yep. Ew, what is this? Yep, just go all the way through. Oh my All the god! way through. Yeah, just keep What going. is that? Keep going, keep going, keep going. Okay. Okay, cool. Now take your hand out slowly. Okay. Yep. Nice and slow. Nice and slow. There you go. Adam, what the heck? Ah!